de ușa creștine, că venim și noi la tine, la mulți ani cu bine. Noi la Vitlaim am fost, noi la Vitlaim am fost, unde s-a născut Hristos, la mulți ani cu bine. Și-am văzut și pe asta mamă, și-am văzut și pe asta mamă, pe care Maria o cheamă, la mulți ani cu bine, la mulți ani cu bine. Din poartă-n poartă, ca pe fiul ei să nască, la mulți ani cu bine. La anul și la mulți ani! Haideți să cântăm acum cu toții.
Hai să cântăm! Toată ziua când să poată vine lumea să o vadă, săniuța e ușoară, fuge parcă zboară. Copul sare ca un zmeu călare, ățândă să scape, trânta e aproape. Toată ziua când să poată vine lumea să o vadă, săniuța e ușoară, fuge parcă zboară. Che buie, e che la che batte per il cammino. Bravo! Ia, exact, hai! Și tu? Rândule? Hai, spune! Drăguleț, drăguț, drăguț. Ninge peste tine, hai, Filip! Hai, și bine! Ce bucurie! Și steluțe bune! Drăguț, drăguț! Ninge peste tine! Unde-i cald și bine. Și o mie. Tot-te minge. Unde-i cald? Unde-i cald? Și bine. De anul nou se fac. Oh, ce bucurie! Veseală! Să vedem drag și steluțe mie! Bravo! Anuri multe la fericire! Hai să iei Moș Crăciun! Moș Crăciun! Din bătrân se povestește că-n toți anii negreșiți Moș Crăciun pribeag sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, vrei să o apuci, și-aș cânta florile d'albe, de la noi să nu mai duci. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Moșule, dar vrem să te și torpovim. Haideți să torpovim unul, da? Ia să vedem. Toșcova vesela, să trăiți, să înfloriți, ca un măr
Foarte cuvinte au fost copii. Pe doamne le ascultați? Da. Eu am stat la ușă și am auzit ce frumos ați cântat voi. Frumos a fost foarte mulțumit. Așa, așa. Am plăcut cum ați cântat și am venit de la alți copii și le-am dat și lor jucării. Și acum v-am adus și voi niște jucării ca să vă jucați și voi. Ia să vadă moșul ce are moș aici, să vedem ce a adus moșul. Bă, că tare o obosit de cât am cărat. Moșule, ne-a adus jucării pentru Vai, dar ce frumos, le-am jucării. Și mai multe. Dați orcovele, ia dați orcovele. Hai să vedeți ce jucării a adus moșul. Ia vedeți moșul, ia vedeți ce are. Hai să vedem ce jucării. Ia vedeți. Ia să vedem ce a adus moșul. Maria, moșule le-a adus și bomboane? Și bomboane să se încurce. Wow, ce bucurie! Ce frumos au cântat! Da, mulțumim, moșule, mulțumim! Da, până jucării, mă, oameni de jucării! Hai la jucării aici! Da, doamna! Ce jucării! Da, la copii! La copii să le dăm! Da, sigur, o să vă jucați toți cu ele, da? Și moșul la anul promite să mai vină odată, da? Mai vii și la anul, moșule! Mai vii, să stai moșul la anul! Mai vine moșul cu mai are de dat o grămadă de daruri și la alți copii! La copii! La revedere! La revedere, moșule! La revedere! Da, Mari, Mari! Gata? Aici, da, ne jucăm cu toții, da? Ia uite, jucării frumoase! Ia uite, cine cel mai câștigat. Ia uite pe Chico aici, ce frumos se joacă.